Salut lume, eu sunt Fabi și ăsta nu o să fie un episod prea lung pentru că m-am decis și vreau să-mi spuneți voi în comentarii. Dacă vreți să mă las de YouTube, îmi spuneți că nu mai suport. Mi-a făcut Adriana Vancea un fel de reclamă pe Facebook și după aia ați întrebat-o pe ea de ce vorbesc atât de mult fără logică și nu știu ce. De acum încolo, dacă vreți să mai continui cu YouTube-ul, îmi spuneți în comentarii ce joc vreți să postez. Dintre Counter, Minecraft sau GTA, până îmi cumpăr un calculator GTA San Andreas, că n-am un calculator foarte bun și de acum îmi spuneți ce joc vreți să joc și despre ce să vorbesc. Și atunci vorbesc și despre ce vreți voi și postez ce joc vreți voi. Că nici mie nu-mi convine să-mi spună Adriana că o primi mesaje că de ce vorbesc atât de mult fără logică. Păi, na, v-am spus, să-mi lăsați în comentarii despre ce vreți să vorbesc sau îmi spuneți că vreți să mă las de YouTube și eu vă fac o plăcere și mă las de YouTube, că nu mai suport nici eu. Am o stare foarte proastă, pardon, și, na, lăsați în comentarii despre ce o să vorbesc sau să continui cu YouTube, că nu mai suport deja. Mulțumesc că m-ați vizualizat, eu am fost Fabi și nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Mulțumesc, la revedere!